Bună și bine te-am regăsit pe Salteaua de Yoga. Pentru astăzi îți propun o clasă destul de scurtă, 15-20 de minute, pe care o poți practica de pe saltea. Dar este astfel gândită încât să o poți practica din confortul patului sau al canapelei, pentru că clasa în sine are scopul să te aducă într-o stare care să promoveze somnul, să liniștească din gândurile de peste zi, să relaxeze musculatura și încet, încet să te îndrepți către un somn liniștitor. Așa că te invit să începem direct. Și vom începe în Butterfly Pose. Respectiv, tălpile se vor uni, iar genunchii se duc ușor către exterior. Eu o să am la îndemână 2 yoga blocks. Dacă nu ai așa ceva, poți folosi 2 pernuțe care le ai la îndemână sau pături, orice se poate utiliza. Le poți așeza sub genunchi sau poți pur și simplu să lași genunchii să atârne în aer. Tălpile le poți aduce mai aproape sau le lași depărtate. Lasă să inspiri, să alungești ușor coloana, să relaxezi umerii și să-i lași să coboare. Te invit să închizi ochii și eu nu am să vorbesc foarte mult pe parcursul clasei, tocmai pentru a-ți da ocazia să te relaxezi, să fii tu cu tine, pentru că este momentul tău. Ai alungit coloana, poate ai ales să închizi ochii și pe următorul tău expir. Lasă să te apleci în față. E ok dacă coloana începe să se rotunjească. O să deschizi brațele astfel încât palmele să fie orientate către tavan. Poate relaxezi mușchii feței aici. Lași capul să atârne. Și relaxezi gâtul. Dacă preferi, poți să folosești pernuța sau cărămida de yoga și să o pui sub frunte. Lasă respirația să curgă. În mod natural. Și utilizează respirația pentru a relaxa atât cât se poate fiecare mușchi din corp. Începe cu mușchii feței și descrețește fruntea. Relaxează pomeții, apoi mușchii gâtului. Poate vrei să scuturi capul un pic, da, un pic nu. Lași ca umerii să atârne grei, să pice către podea. Lasă să rotunjești coloana. Să eliberezi tensiune din zona șoldurilor. Și să simți cum tot corpul începe să se relaxeze. Să inspiri profund. O să expiri complet, să eliberezi aerul pe gură dacă dorești. Și încet să începi să te ridici. O să faci câteva ștergătoare aici, să lași genunchii într-o
partea, saltele apoi în cealaltă, palmele se așează pe podea. Și să revii cu tălpile unite și genunchii în lateral. Din nou, tu decizi distanța dintre tălpi și corp. Lasă să alungești coloana și ușor să cobori bărbia în piept pe un expir. Inspiri și ridici. Bărbia se duce către tavan, întinzi partea din fața gâtului. Expiri și apoi cobori. Ultima dată. Inspiră, bărbia se duce în sus. Expiră și cobori. Brațele sunt relaxate, acolo unde se simte cel mai natural pentru tine. Întoarce privirea către umărul drept, apoi către umărul stâng. Chiar dacă ai ochii închiși, rotește ușor, fără să amețești. Și încearcă să rotești doar gâtul. Tendința este să rotim întreg trunchiul, sau cel puțin la mine. Lasă ca urechea dreaptă să coboare către umărul drept, apoi să schimbi. Umerii continuă să fie relaxați și respirația ta este complet naturală. Inspir și expir pe nas. Rămâi la centru și lasă ca pe inspir umerii să se ducă în față, sus. Și pe expir umerii se duc înapoi, în spate, adică și jos. Și continui, faci ca un fel de cercuri. Inspir, umerii se duc în față și sus. Și apoi în spate și jos, coboară. Facem încă 2-3 rotații coordonate cu respirația. Ultima dată. Inspiră. Expiră complet. Inspiri și aduci brațele deasupra capului. Expiri și te rotești către partea stângă. Așezi palma dreaptă pe genunchiul opus și palma stângă coboară în spatele tău. 5 respirații. Rotești toată coloana de la bază, apoi în zona toracică, în zona pieptului. Și rotești gâtul doar dacă se simte ok pentru cervicală. Poți oricând să te uiți doar în lateral. Coboară umerii. E ceva ce trebuie să-mi amintesc mie în primul rând. Și revină la centru. Ridică brațele, alungește coloana, înalță gâtul, expiră și te rotești către partea cealaltă, partea dreaptă. 5 respirații. Revină ușor către centru, crucișăm picioarele și mergem către child pose. Păstrezi genunchii apropiați sau îi depărtezi. Te folosești din nou de pernuță sau de cărămidă și poți să te așezi pe ea. O să elibereze ușor din tensiune din zona genunchilor sau a șoldurilor. Eu astăzi simt că nu am nevoie de ea. Și ușor cobori, apleci trunchiul în față. Lasă ca abdomenul să coboare între coapse sau pe coapse, dacă ai genunchii apropiați. Și fruntea să coboare către podea. Poți folosi orice fel de suport pentru frunte. Pe următorul inspir, lasă să aduci brațul drept pe sub cel stâng. Umărul drept se așează pe podea, obrazul drept. Și dacă este accesibil, rotește brațul astfel încât palma dreaptă să fie îndreptată către tavan. Brațul stâng rămâne relaxat pe podea, poate chiar ușor îndoit.
Și acordă-ți încă 4 respirații aici. Revină ușor la centru. Stai aici un inspir și un expir. Lasă să cobori fruntea, poate chiar să masezi un pic și să miști capul stânga-dreapta. Și apoi să aduci brațul stâng pe sub cel drept. Din nou, dacă este accesibil, rotești astfel încât palma să fie îndreptată către tavan. Așezi ușor obrazul stâng pe podea, brațul drept rămâne complet relaxat. Și stai și aici, încă 4 respirații. Lași ca tot corpul să fie din ce în ce mai greu. Să coboare către saltea sau către canapea, către pat, dacă ai ales să practici de acolo. Ușor poți să prelungești expirul. Poate cu 1-2 secunde. Și să revii ușor către centru. Încrucișezi picioarele sau în modul tău. Vii pe saltea, înșezut. Genunchii sunt îndoiți. Palmele se așează în spatele genunchilor, lasă să rotunjești coloana, bărbia în piept și ușor te îndrepți către podea. Genunchii urmează și poți să masezi ușor aici, stânga-dreapta, te legeni sau poți să faci câteva cercuri într-o direcție, masează abdomenul și lombara. Apoi dacă faci cercuri, lasă să schimbi direcția. Piciorul drept rămâne îndoit, talpa se așează pe podea și piciorul stâng îl ridicăm. Punem glezna stângă sus undeva pe coapsa dreaptă. Poți să rămâi aici. E posibil să se simtă suficient în fesa stângă, șoldul stâng. Te las aici 7 respirații. Dacă vrei să alegi o altă variantă, ridică și îndreaptă piciorul drept, îl îndrepți către tavan și oferă-i susținere aici. Prinzi în spatele gambei sau în spatele coapsei, așa cum am prins eu. Și poți să detensionezi chiar și glezna. Lasă să flexezi bine talpa, apoi să extinzi. Din nou, poate câteva cercuri eliberează din tensiunea acumulată aici. Nu uita să schimbi și să faci în ambele direcții. Și dacă ai ales să prinzi piciorul drept, lasă ca umerii să continuă să coboare pe saltea. Dacă ai la îndemână o curea din aceea de yoga sau un prosop sau orice, poți să alegi să prinzi în spatele coapsei. Dacă nu, pentru data viitoare. Inspiri, expiri și așezi talpa dreaptă pe podea și rămâi exact în poziția în care ești cu picioarele, atât că tragi totul către partea dreaptă. Talpa stângă va coborî pe podea și aici poți să alegi și să deschizi brațele ca și un T, poți să alegi să le ai ca și un cactus îndoite. Sau poate cel mai confortabil se simte să le păstrezi pe corp undeva. 5 respirații. Poți să masezi ușor partea laterală stângă aici și sub coaste. Orice variantă alegi, lasă să se simtă confortabil, relaxant. Poate ai făcut un pic mai cozy la tine acolo în cameră, prins o lumânare parfumată sau poate stins lumina ușor,
E muzică liniștitoare pe fundal și e timpul tău. Lasă să revii la centru. Rămâi pentru un moment aici, un inspir și un expir, cât mai relaxant. Poate chiar să expiri pe gură. Și o să schimbi. Talpa stângă rămâne pe podea și apoi aduci glezna dreaptă sus pe coapsa stângă. 7 respirații aici. Sau, din nou, poți să întinzi și să ridici piciorul stâng, să prinzi undeva spatele coapsei. Și din nou, dacă vrei să detensionezi zona gleznei, poți să faci asta. Poate se trosnește cum se aude la mine. Aparent chiar aveam nevoie de rotirile acestea de gleznă. Nu uita de umeri. Sunt în continuare relaxați. Ușor lasă să eliberezi. Talpa stângă coboară pe podea și la fel. Picioarele rămân în aceeași poziție și tragi totul către partea stângă. Într-un twist. Poate ai nevoie să ajustezi un pic fesa stângă, cea dreaptă. Poate vrei să tragi un pic omoplații sub tine. Eu aici prefer să prind glezna dreaptă cu mâna stângă. O preferință personală, poate nu funcționează pentru tine. Alege ceea ce îți dorești aici. Inspiră și expiră, relaxant, fluid. Și ușor lasă să revii la centru. Ultima postură va fi Happy Baby sau poate un Lazy Happy Baby. Trimiți genunchii către axile și către podea și prinzi în spatele genunchilor. Poate ajungi să prinzi gleznele sau eventual exteriorul tălpilor. Acesta este un Happy Baby clasic. Dacă vrei să fii un pic lazy acum, lasă ca călcâiele să vină către șezut. Și poți să rămâi aici. Umerii continuă să tragă către podea. Așezi ușor coccisul, codița pe podea. Și aici poți să ridici un pic capul, să tragi bărbia în piept și să așezi din nou. Alungește coloana și gâtul. Îți dă un suport mai bun. Ochii sunt închiși și simți cum eliberezi tensiune cu fiecare expir. Revină ușor și eliberează. Shavasana poate fi varianta clasică în care întinzi brațele și picioarele pe podea și rămâi aici. O altă variantă care mie îmi place foarte mult este Viparita Karani. Picioarele sunt îndoite și te poți folosi de o pernuță. Eu am să folosesc această cărămidă și o să așez exact sub zona lombară. Este în zona osului sacru, zona aceea plată, chiar unde ai colanții sau... și așezi ușor. Poți să rămâi aici,
ca și o ușoară inversiune poate fi suficient pentru astăzi. Altă variantă este să ridici picioarele către tavan. Te poți chiar folosi de un perete, bineînțeles, te oferă un extra suport și se poate simți foarte, foarte bine. Brațele sunt pe lângă corp, palmele sunt ușor rotite către tavan, ochii sunt închiși, respirația curge în mod natural. Corpul se detensionează ușor. Gândurile încep să se liniștească. Tot entuziasmul de peste zi sau poate toată graba de astăzi, tot to-do listul pe care l-ai avut și orice urmează mâine, poți lăsa în afara saltelei. Doar pentru câteva momente. Și am să te las aici, să rămâi atât cât îți dorești și sper să ne vedem în curând.